Și atunci am ales ca oamenii să creadă fix ce vor, pentru că m-am axat mai mult pe carieră, pe ceea ce am vrut eu să fac. Și Marcel, Dumnezeu să-l ierte, era și destul de convingător. Avea un talent al lui. Cum ai primit atunci vestea? Că noi n-am mai apucat să mai vorbim deloc. Deși erați într-un război total, practic. Mai, războiul se încheiase de mult pentru mine. Războiul s-a încheiat din noaptea în care eu am plecat de acolo. Pentru mine, adică eu în momentul în care am pus punct relației, am stat și am pus în balanță absolut toate lucrurile bune, toate lucrurile rele. Și când am considerat că nu mai există niciun fel de legătură între noi, atunci am decis ca să pun punct. Și pentru mine nu a fost un război. Probabil că toată nebunia aia și tot tăvălugul ăla a fost pentru simplu fapt că eu am decis să pun punct. Nu spun o secundă că nu a ținut la mine și nu spun o secundă că nu l-am iubit. L-am iubit enorm de mult și mi-am dorit o căsnicie cu el, pentru că altfel, dacă stau bine să mă gândesc, avusesem expunere, dacă era vorba doar de publicitate, avusesem expunere suficient de multă cu el până în căsătorie. Adică asta dovedește că, într-adevăr, mi-am dorit o căsnicie cu el, o familie, lucru care până la urmă n-a fost să fie, dar am pus punct și a început tăvălugul acela despre care vorbeam. N-a fost un război și chiar până la urmă, efectiv, l-am lăsat să se războiască singur. Da, dincolo de amănuntele acelea picante, mă rog, care făceau și deliciu subiectului, într-adevăr, pentru tine greu de suportat, poate. Băi, îți dai seama că nu vreau să dau din casă, pentru că e... Nu, se vedea o suferință și părea că nu e închisă povestea. Adică eu i-am spus întotdeauna, mă, tu faci asta din frustrare, că încă o mai iubești. Nu că nu se pune problema, dar... Ba da, cred că da. El fiind un bărbat mândru și, mă rog... Și nu vreau să vorbesc. Experiență de viață, probabil că nu suporta să fie părăsit. Tu spui că l-ai părăsit tu. Nu, asta este ideea, că nu vreau să vorbesc pentru că, din păcate, și asta subliniez încă o dată, din păcate nu mai este printre noi. Da, el nu și acum nu apăra. E frumos acum să vorbim despre el. A fost. Doamne ferește, nici nu mi-ar trece prin cap și chiar în momentul în care am aflat vestea, culmea, că eu am aflat prima, adică parcă Dumnezeu așa a vrut să se întâmple, fiindcă la familia unde s-a întâmplat incidentul, erau prieteni de-ai noștri, de familie, și am fost sunată pentru că vroiau neapărat numărul copilului. Eu nu mai aveam numărul nici al lui, nici al copilului, pentru că am încercat să șterg absolut tot și plus că îmi schimbasem și telefonul și clar, după ce se întâmplase, nu mai vreau să mai am nicio legătură. Însă am încercat, am făcut tot posibilul să fac rost de numărul copilului. Dar cum ai reacționat prima oară? Ai crezut că e glumă, presupun? Sau... Nu, am conștientizat că este real, pentru că am primit un mesaj. Da, și știam în același timp că nici nu are foarte mare grijă, cel puțin cât a stat cu mine. Știu foarte bine că nu se îngrija foarte mult. Și atunci nu pot să spun că, vezi, Doamne, n-a fost o surpriză. A fost o surpriză pentru că mi-a părut foarte rău. Însă s-a întâmplat ca eu să aflu într-un mesaj și să-mi spună: Maria, condoleanțe, Marcel a murit. Lucru care, efectiv, am pus mâna pe telefon și în secunda a doua am sunat, pentru că nu știam ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, adică vă dați seama că indiferent ce a fost... Exact. Indiferent ce a fost, credeți-mă, au fost și lucruri frumoase, dar și lucruri foarte urâte. Și atunci, și nu vorbim de scandalul care s-a văzut la televizor, eu tocmai de aceea am încercat să stau retrasă, să nu vin, pentru că altfel, credeți-mă, stăteați 2 ani pe ecran, nu... Câte luni de zile ar fi fost. Așa e întotdeauna. Da, și nu mi-am dorit, deși a fost pe sistemul hoțul strigă hoții, dar nu mi-am dorit acest lucru și nu am vrut nici măcar o secundă să-l denigrez sau să-l vorbesc de rău. Și cu siguranță ați avut și voi și mesaje, mă rog, care erau trimise și așa mai departe, și oamenii care l-au cunoscut sau, mă rog, da, tu ai avut atunci în perioada aia o ieșire sau două, dar, mă rog, mult mai puține decât ale lui. Da, pentru că oricât aș fi încercat, consider că a făcut parte din viața mea, a fost soțul meu și ar fi fost foarte urât din partea mea, indiferent de ce a spus el. Eu l-am iertat pentru asta, nu am uitat, dar l-am iertat și ar fi fost foarte urât din partea mea ca eu să vin și să spun ce s-a întâmplat la noi în dormitor sau ce a făcut sau... Îți pare, pare că n-ai foarte... mai apucat să ai totuși o discuție care să lămurească situația? Normal că acum e normal să-l ierți, adică... Nu, l-am iertat de până până să treacă neființă, Doamne ferește. Practic o discuție
în urma căreia să vină această iertare, voi n-ați mai apucat să aveți. El s-a dus cu sufletul încărcat și amar, tu ai rămas cumva fără posibilitatea de a regla într-un final toată problema. Pe mine toată perioada asta pot spune că m-am măcinat pentru că nu puteam să îmi spun eu punctul de vedere. Și puteai, orice aș fi puteai, dar n-ai vrut. Nu am vrut, pentru că orice aș fi spus, cu siguranță venea replica și... Alimentai. Da. Și nu știu câtă putere aș fi avut eu în momentul respectiv, pentru că consider că până la urmă eram copil care, na, atunci dădea ochii cam pentru prima oară cu lucruri serioase și cu televiziunea, pentru că, iată, faptul că am mai avut încă un divorț, știam ce înseamnă și... Tocmai de asta spun că am pus în balanță toate lucrurile bune. Dar nu fusese de amploarea asta și atât de mare și cu presă. Și, adică e un lucru destul de greu pentru o femeie singură până la urmă să stea presa după tine, să te urmărească peste tot. Adică a fost foarte greu și pentru părinții mei. Da. Mă rog, mama și familia mea și fratele meu și absolut toată lumea. Adică a fost groaznic. Mama mea chiar intrase în spital pentru toate lucrurile astea care se spuneau la televizor, că orice părinte, indiferent cum ar fi copilul lui, e clar că și-l apără. Și e dureros să vadă despre copilul lui la televizor că se spun astfel de lucruri. Îmi pare rău că s-a întâmplat așa, îmi pare rău, deși eu am avut o discuție cu el, chiar înainte, mă rog, să... M-am dus, mi-am mai luat câteva lucruri, acte de ale firmei și așa mai departe ce aveam, și... Chiar sincer, nu știu, adică după o discuție mai amplă cu el, știam că nu are venituri în perioada respectivă și Dumnezeu mi este martor că am împărțit efectiv jumătate din banii respectivi cu el, pentru că știu că a făcut parte din viața mea și i-am ținut la omul ăla și l-am iubit. Și chiar am și spus, zic, dacă a declarat alte lucruri... Practic, voi de ceva despărțiți? Ce n-a mers? N-a fost problema, mă rog, anumite persoane care au intrat în relația noastră. A fost o problemă că nu mai exista încrederea, nu mai exista respectul, care pentru mine asta contează foarte mult. Și este destul de greu în momentul în care locuiești cu cineva în casă și vezi că te implici și la un moment dat acea persoană se face că parcă nu te vede în casă. Sau nu mai ține cont de părerile tale, nu mai ține cont de absolut nimic. Și toată relația noastră s-a rupt în momentul în care noi am venit din acel show de televiziune, unde eu am rămas până la sfârșit și el s-a întors acasă. Eu când m-am reîntors acasă am aflat diverse lucruri, care până la urmă am trecut peste ele, știam că mi-a și recunoscut lucrurile respective, însă am trecut peste tot. Deci am trecut peste tot, doar vroiam să fie înțelegere. Și înțelegerea n-a fost. Adică am vrut să petrecem Paștele, a ieșit un alt subiect, a venit și mama mea, pentru că mama mea deja murise tatăl meu și era singură și am vrut să o iau alături de mine. A ieșit o discuție chiar de față cu mama mea și de aici lucrurile s-au complicat foarte mult, pentru că abia atunci a văzut și mama că, într-adevăr, relația nu era ce trebuie. Dacă ai avea posibilitatea să ai o ultimă întâlnire cu el, ai mai avea ceva să-i spui? Adică a rămas vreun off pe sufletul tău pe care nu i l-ai spus? Să știi că nu, pentru că eu am discutat, nu știu, consider ca un om destul de matur și am spus că relația noastră nu mai poate continua așa, pentru că e urât să se ajungă și la violențe și verbale și de altă natură și... Chiar ar fi fost urât să continuăm într-o familie fericită la TV și, de fapt, acasă, nu știu, să ne aruncăm fel și fel de jigniri și alte cele. Da. Iar povestea care s-a tot vehiculat pe la televizor și pe care a expus-o, din păcate, eu am încercat să fiu un om super sincer, pentru că... Cât era reală? Sau cât era adevăr în povestea? Acea poveste, haideți să-ți explic, fii atent. Exceptând musculițele și toate alea care au făcut deliciu presii în perioada. Da. Să-ți explic, acea relație a fost după ce eu m-am despărțit prima oară. A fost o relație pasageră, aș putea spune, frumoasă, de altfel. Iar apoi, când l-am întâlnit pe Marcel, am încercat să-i povestesc. Era cu personajul despre care spune. Da, da. El era însurat. Nu.
La vremea aceea nu era însurat. Ah, okay. Și vreau să spun că în momentul în care l-am cunoscut pe Marcel, știam că se învârte aproximativ în acele cercuri de oameni cu care el se cunoștea. Și atunci am zis că trebuie să fiu sinceră decât să afle din altă parte, mai bine să îi spun că a fost o relație de genul. În momentul în care ne-am despărțit, probabil din orgoliu, din furie, că eu am pus punct și că n-am mai vrut să mai continuăm, a început cu acea poveste, dar numai că a trecut-o la modul prezent. A transplantat-o în altă epocă. Și unii au câștigat bani, ceilalți deopotrivă au câștigat promovarea unei melodii, apoi n-a mai fost nimic. Uh-huh. Așa, și creșterea unui artist, sau mă rog, așa, și ulterior eu am rămas, adică eu am fost cea mai în pierdere, pentru că creșterea multă lume artist, spune... Te referi la soția... Da. Pentru că a avut o piesă de promovat și, mă rog, ulterior Marcel, când și-a dat seama că se promovează, deja nu-i mai convenea subiectul. Dar eu am ieșit cel mai prost din ecuația asta. Multă lume spune, a, de ce, că ai fost pe buzele tuturor, că nu contează publicitate negativă. E să știți că la folclor nu este așa. Că eu tocmai de asta nici n-am ieșit să spun lucrurile pe nume atunci. Mm-hmm. Fiindcă oamenii de la folclor sunt un pic mai altfel, care ascultă folclor. Da, publicul e exact, mai... Publicul nu e neapărat altfel. A plecat spre tabloid. Exact, și eu am avut foarte mult de pierdut, pentru că în perioada respectivă mi s-au anulat concerte, mi s-au anulat evenimente, ce o chemăm pe aia care a spus că a fost și că adres și că nu știu ce. Și era foarte iată, complicat povestea pentru noi mine. Nu știam atunci. Povestea este chiar mult mai, interesant interesantă decât e. Iar sinceritatea ta e lăudabilă acum, pentru că vine cumva să închidă, niște lucruri care planau poate aiurea și asupra ta și unele care au fost înțelese greșit. Nu spun, poate am greșit și eu, dar nu din punctul de vedere pe care l-a expus Marcel, dar am greșit la modul că poate că nu trebuia să participăm în acel show, poate că lucrul acesta ne-a făcut să ne îndepărtăm mult mai mult. Cum erați înainte de a intra acolo? Erați ok? Era mult mai ok, dar la mine într-adevăr s-a produs o răcire față de el în momentul respectiv, pentru că venind în țară am și aflat diverse lucruri. Da, da, premizele. Bine, show-ul s-a desfășurat în Grecia, din câte. Da, în Cipru. În Cipru. Premizele să se întâmple ceva rău nu ar fi existat inițial, pentru că erați împreună. Mai nasul e când pleacă unul singur. Păi nu, a plecat. Păi el a plecat mai devreme din show. El a plecat mai devreme, dar, da. Păi adică da, și eu când am venit în țară... Nu văd de ce ar trebui să-ți reproșezi participarea, pentru că ați plecat împreună, știi? Am plecat împreună, numai că eu... Dacă aveai spaime, ieșeai și tu odată cu el, știi? Pe 1 decembrie a murit tatăl meu. Iar în momentul respectiv vreau să spun că am aflat noaptea târziu, m-a sunat mama, plângea, prima dată a răspuns Marcel la telefon, nu înțelegea ce spune. Erați în show? Nu, până să plecăm. Iar apoi vreau să spun că efectiv n-am știut cum am condus până la Vâlcea. Și n-am reușit nici măcar o secundă să plâng. Probabil a fost șocul atât de mare pentru mine, încât nu am reușit să mă exteriorizez, pentru că cei din jurul meu oricum erau terminați. Și încercam să-i susțin pe ceilalți. Eu m-am ocupat de tot, de tot ce a însemnat la mormântarea respectivă și îmi doream să se termine cât mai repede. Pe data de 18 ianuarie am plecat în acel show. Era clar că eu psihic nu eram foarte bine, pentru că nu reușisem să plâng, nu reușisem să merg la mormântul tatălui meu. Adică era o chestie care vroiam să se termine cât mai repede și să uit să, ca și cum nimic nu s-a întâmplat. Da, nu era încheiat. Exact. Iar când am ajuns în fermă, recunosc că probabil și de asta am rezistat până în finală, pentru că nu-mi doream să mă întorc acasă ca să-mi reiau amintirile și absolut tot. Mintea mea era ocupată doar cu jocul respectiv și cam atât. Erai ca într-o bulă, da. Exact. Și în momentul în care am venit în țară și am aflat diverse lucruri, dezamăgirea a fost mult mai mare, pentru că el era omul pe care eu mă sprijineam. Era umărul meu pe care plângeam, pe care îi spuneam bucuriile mele. Și atunci a fost o dezamăgire imensă, că aveam impresia că oricum nu mai e nimeni pe lângă. Ți-a fugit pământul de sub picioare. Exact. Și... Da, a fost foarte dur la momentul respectiv și nu știu dacă a înțeles atunci situația și dacă probabil ar fi fost mult mai înțelegător cu mine, cu siguranță relația noastră nu se termină.